de la fotbal, e câștigătoarea campionatului și a cupei în Spania și joacă, iată, finala UEFA Champions League. Aici Messi, 3 jucători din nou care îl înconjoară. Messi scoate mingea de acolo, continuă acțiunea, Messi trece de toți, Messi e care trage Messi! Leo Messi! Uce vizibil, totuși arată atât de multă inteligență, din nou genialitatea sa iese în evidență. Iată cum înșiră adversarii pe drum și apoi îl execută pe Iago Ererin cu un șut cu stângul la colțul scurt. Acolo la prima bară se spune că golurile la prima bară sunt cumva și din vina portarului. Va trebui să așteptați pauza ca să aflați părerea celor din studio, părerea celor 3 invitați din studio, Gabi Bali, Tilie Dumitrescu, Ionel Dănciurescu, toți 3 foști atacanți își vor spune părerea și